Bine v-am regăsit la un nou episod, de data aceasta de pe unul din Crișuri, în Ungaria. Asta pentru că la noi este prohibiție. Am fost la Păstrăva, am bătut câteva sute de kilometri, am pescuit în 2 județe pe 4 ape într-o zi și n-am avut nici măcar un atac. Bineînțeles din cauza braconajului. Așa că am venit în Ungaria. Dacă autoritățile de la noi nu doresc să cheltuim bani în România, nicio problemă, mergem și afară, asta este, vă spun cu foarte mare părere de rău. Astfel am venit în Ungaria pe unul dintre Crișuri, nu o să vă spun care Criș. O să fiți care o să vă dați seama, o să fiți care nu o să vă dați seama. Cert este că este apa limpede, chiar dacă a plouat. Vizez Cleanul în principiu, dar la cum arată Crișul ăsta, cred că îmi pare rău. Acum îmi pare rău că am venit doar cu echipament ușor, nu de alta, dar arată ca o apă adevărată, gen Mureș, Olt, o apă mare. Dar ne vom descurca chiar și așa. Și dacă nu, mai revin. Dacă astăzi nu reușesc ceva spectaculos, data următoare sigur o să revin cu un băț mai puternic și năluci mai mari, puțin mai adecvate pentru apa asta. Cel puțin la cum văd eu lucrurile momentan de pe mal. Haideți să ne vedem de pe apă. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Aici Andrei Sava, să-i dăm drumul la pescuit. Am și lansete din 2 bucăți. Printre puținele, aș spune, sete din 2 bucăți pe care le am. Mi-a plăcut atât de mult cum se îndoaie încât a trebuit să-mi fac pe cea din 2 bucăți în locul celeia dintr-o bucată. Cred că voi începe cu ceva mai... mai de avat. Borsetuța aceasta mi-o voi pune la îndemână. Este o borsetuță Lucky John, micuță, este și o variantă mai mare, dar nu era pe stoc, așa că am luat-o pe asta mică. Intră un pumn de năluci în ele. Suficient cât să am la îndemână pentru pescuit. Prinde vader și o să vedeți mai încolo de unde. Ghiozdanul în spate și mergem să pescuim. N-am avut încă nimica. Acum ți-am zis, maci am ajuns. Am ajuns, încă încerc să-mi dau seama cu ce o să trebuiască să pescuiesc astăzi, dar cred că o să dau cu hardcore-urile alea. Am avut! Și ceau! Asta, tati! No, primul clean pe anul ăsta ca lumea. Și la o nălucă nouă. Hai să-l scoatem cu minciogul. Când mă gândeam că nu am cu ce să dau, asta-i. Se anunță o zi superbă. Să încerc să vi-l arăt fără să stric ceva pe aici. Se anunță o zi superbă. Hai de capul meu. Lucky John Pilot X. Este un wobbler mai grăsun un picuț. Aoleu, ce mâncă Clenii, nu mai arbăs la păscut. S-a gândit să suplimenteze hrana cu un pic de proteină. Nu i-a ieșit din prima. Uitați aici. Sper că se vede, nu-mi dau seama cât se vede. Plin de iarbă în gură. Super clean. Primul clean. Am luat la un deep diver de 4,5 cm, mai grăsun un picuț. Probabil că pescarii de la noi ar fi înfricoșați un picuț de o nălucă așa măricică la clean. Dar pe râuri, Criș, Mureș, Olt, este o nălucă foarte bună. Ajunge undeva la 1,5 m, 2 adâncime. După cum vedeți, perfectă pentru clean. Lucky John. Pleacă, tati. Bravo, tati! Este! Pescuiesc de 10 minute. Se anunță o zi frumoasă și este ziua în amiază mare. Am vreme până la 8 să tot pescuiesc. Nu știu dacă voi mai schimba această nălucă de alta, dar apa este destul de adâncă, este sus,
dar are o culoare ceva de nedescris. Verde, turcoaz, superb. Nici nu vă puteți imagina ce mă bucur că am reușit să ies la un clean pe Criș în Ungaria. Mergem și încercăm să dăm pe malul celălalt. Nu-mi place malul ăsta așa de mult. Am ales malul greșit. Mai dau acolo chiar lângă mașină, unde pescuia mai înainte cineva la feeder. De curentul mai puternic, o să mai insist acolo vreo 10-15 minute, după care în mașină și mă duc să explorez puțin. Nu cunosc deloc zona, dar sincer malul celălalt are curent mai puternic. Mi se pare că are malul ceva mai abrupt. S-ar putea să am surprize să prind mai bine pește acolo decât aici. Anticipation's got me all shook up and my head spins just thinking about this. I can't escape it everywhere I turn. I've been dreaming, waiting for this. I feel it shake the ground. There's something going down. I see it coming now. Hold your breath. Este super. Super clean. Pe lângă mal aici a dat. Poate și pic în apă. Mamă, ce clean frumos. Ai, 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 ai. Mamă, ce cleanoc. Am pus înapoi wobblerul norocos. Mamă, ce clenoi! Yes! Vai, ce fain-i! Ce fain-i! Uite aici ce bucată! Tot pe Lucky John Pilot X. L-am pus înapoi că parcă dacă la ăsta am prins primul pește, tot am încercat cu alte năluci, dar se pare că ăsta i-a plăcut cel mai mult. Deci, incredibil ce clean frumos. Hai, du-te, tati. Du-te, tati. Mulțumesc! Yes! Yes, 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 yes! Cred că imediat mă duc să sărbătoresc cu un mango. Deja am 2 pești. Pe același wobbler. Parcă încep să nu mai fac așa mari griji. Cum că nu am ce trebuie. Pescuiesc un fir de 0,16. Un Raiglon, un fluorocarbon roz. Pescuiesc cu asta pentru că îmi place foarte mult, cum se vede, mai ales când este soare. Rozul este prima culoare care se pierde în apă, iar fluorocarbonul are același indice de refracție ca și apa și este foarte rezistent la abraziune. Este unul dintre fluorocarboanele cele mai faine cu care am pescuit până acum. Este fain că este destul de rigid și îmi place extraordinar culoarea. Deci culoarea este ceva deosebit. Este! Ăsta e mai mare. Cred că e avat. Ori e un clean mai frumos, ori e un avat. Nu, e tot un clean. Ăsta a dat în larg. Ăsta a dat în larg. Mamă. Cred că asta e revanșa pentru anul trecut. Hai să iau cu minciocul frumos. Pac! Liniștește-te, frumosule. Liniștește-te. Liniștește-te. Mamă, dar ce grașios. Uite-te aici ce grașios. Uite aici ce grăsuțios. Pilot X. Pe ăsta nu l-am pupat. Să rămân cu baful, cu miros de pește. Dar eliberez. Hai că mai dau pe locul ăsta, că îmi place. Beton, tati, beton. Suficient cât să prind puțină încredere în wobblerul ăsta, nu credeți?
Cu siguranță îl voi folosi și la noi. Dimensiunea este ideală pentru cleni frumoși și pe lac și pe râu. Hai să mai prindem unul. Yes! Hai de capul meu. Deci la cât am umblat după păstrăv, e senzație. Ce mă enervează, vine foarte multă mizerie și tot la al doilea lanseu agăț câte o ceva iarbă, chestii căzute din copaci, crenguțe, muguri din ăștia de salcie. După cum vedeți, nu fac mare lucru decât recuperez liniar. Am noroc că wobblerul este plutitor și în momentul în care dau de o structură sau simt substratul, pot să las să se ridice. Uite, aici am ajuns jos, sau să plutească puțin și recuperez din nou. Este de foarte mare ajutor acest aspect la acest wobbler pe râu și pe lac de multe ori, dar pe râu este ceva ce poate să te ajute să pescuiești foarte bine. De exemplu, dacă ar fi suspending acest wobbler, n-aș putea să-l las să se ridice. Am agățat wobblerul în foc. Sper să nu-l agăț astăzi, trebuie să mai iau vreo 2-3 să am. N-am luat decât 2 să le testez, sincer. Dar l-am salvat. L-am salvat. Mai trebuie să prindă pește astăzi. Nu lăsăm așa. Mamă. Oricum deja pentru mine ziua de astăzi este mai mult decât satisfăcătoare. Trebuia să fiu în Grecia mâine, dar în Grecia nu se poate pescui, așa că tot în străinătate am ajuns să pescuiesc undeva mai aproape de casă. Mamă, ciudat-o lângă copac. Mamă, dar ce frumos ies. Incredibil. Deci 1 și 1 pe curenții ăștia puternici. De mult n-am mai avut așa partidă. Nu-l mai iau cu minciogul și vi-l arăt direct. Direct și la obiect. Mamă, ce-i place wobblerul ăsta. Ce-i place wobblerul ăsta, incredibil. Tot așa, recuperare continuă. Am dat mai multe lanseuri până am nimerit un traiect să-l trec pe lângă un copac. Lângă copacul ăla, așa, pe lângă creanga aia. Când a ajuns în drept cu creanga aia, bang, direct, ciocan, prins, eliberat. De ce zic că am dat mai multe lanseuri? Pentru că trebuie să dau pe curent și greu să estimez cât de tare îți duce curentul în năluca ca să ajungi cu wobblerul exact acolo în drept cu creanga aia care e în afară puțin de la copac. Dar am reușit până la urmă. Odată, și odată am prins pește. Pot să mă relaxez deja. Astăzi încheiem de vreme. Deși nu știu dacă te poți sătura de atacurile astea ale clenilor de pe Criș. Un alt aspect foarte important la acest wobbler este că atunci când evoluează în apă, merge cu capul în jos și chiar dacă dau peste o creangă, primul lucru cu care lovește este barbeta. Vezi că e o barbetă mai plată, mai coffin lip, le zice, care îl ajută să deflecteze foarte bine dintr-un obstacol. Deci lovește, se dă peste cap și vine mai departe. Pam. Plus că dacă simțiți ceva mai neadecvat, puteți să lăsați să plutească, se ridică spre suprafață, după care iarăși evoluție. Mă duc din aproape în aproape, chiar dacă Crișul este crescut. Spun asta pentru că la fel de bine aș putea să stau într-un singur loc fără să mă deplasez. Pentru că peștii acum se mișcă foarte mult și nu prea îi găsești cantonați într-un loc. Dar mă gândesc în același timp că s-ar putea să găsesc o grupare mai mare de cleni, de unde să prind 3-4 cleni unul după altul, decât să tot culeg câte unul odată la 15-30 de minute. Ori am luat o creangă? Nu, e pește. Super.
Nu e mare. Sau nu pare a fi prea mare. Dar este încă un clean. Pilotix. Mamă, dar câtă verdeață au în ei. Câtă verdeață au în ei. Iar am avut. Vezi că nu e din prima. Cred că o să încerc și cu un wobbler mai micuț totuși. Tot ceva pattern natural. Ăsta ăia mari dau ca lumea, ăia mici o cam ting-ting, cam ciugulesc așa. Uite. Ăsta nu e chiar mic. Pare mai măricel. Ce val a făcut. Oho. Pare frumușel bine asta. Mamă, ce clenoc. Ce clenoc, când am zis că ăia mari dau ca lumea. Bine că am destrâns frâna. Asta cred că îmi rupea. Cu 0,16 meu. Haide. Haide la tata. Haide, capul. Haide, capul meu, nu pot să cred. Nu pot să cred. Hai de cap. Hai de cap. Ce senzație. Bine că am putut să vin la pescuit. Aici. Ce bucată. Pe gură nu mă deranjează să mă fac cu microbi de pe clean. Deci n-are rost ce wobbler e ăsta. N-are rost ce wobbler e ăsta, tati. Te-ai dus. Hai de cap. Mamă, dar cu cât mă duc mai jos, cu atât prind mai des. Nu sunt cătrași chiar în curentul ăla puternic. Aici ești adâncă din mal, direct 2 metri cred că are apa. Nu vreau să rup wobblerul, fac tot posibilul să îl mențin și să îl eliberăm și pe acest băiețel. Are și niște ancore foarte ascuțite, super ascuțite ancorele de pe Lucky John-uri. Adică astea nu mai trebuie să le înlocuiesc, la alte wobblere mai trebuia să înlocuiesc ancorele, la ăsta nu am ce să înlocuiesc decât atunci când se tocesc de la prea mulți pești. Cum ați văzut, dau destul de în larg clenii. Chiar în preajma primului prag. Nici nu-mi dau seama dacă e prag sau e un brâu de vegetație. Dar... Yes, baby! S-o dat aici în mal, se mai destrâng frână. Mamă, mâncați-o șpana ta. Ce e aici, tati? Așa clei n-am mai văzut de mult. Mai avut partide din astea în copilărie. Ai de capul meu. Așa ceva mai rău. După cum vedeți, se lansează ghiulea wobblerul. E foarte compact și chiar greuț. Din acest motiv se lansează foarte, foarte bine.
ceea ce este un maxim, ai de capul meu, ăsta iar e frumos, maxim avantaj, mai ales pe vântul care e astăzi, nu e așa frumos, dar este un clenuț. Păcate la camera de pe mal s-a oprit bateria, nu mai am baterie, așa că voi folosi doar pe asta. După cum am zis, se lansează bine și are vibrația perfectă pentru ziua de astăzi, care este o zi cu vânt, soare și cu ape mai crescute. Hai! Văd acum o culege. Am avut o țăcăneală mai înainte, că pe ăsta le iau cu minciogul. Uite ce frumos e și asta. Așa, bine că te-ai dezagățat. Mă bucur că te-ai dezagățat chiar. Că te eliberezi, frumosule. Asta cred că am mai fost prins la cum arată. Hai de cap. Ați văzut că destul de des duc năluca până în vârful lansetei. Mă ajută să lansez în locuri din astea mai restrânse, în special când lansez pe sub mână, din lateral. Mă ajută foarte mult. Uitați aici, pang, direct. Lansez cu echipament de bait finesse, o mulinetă de bait casting Calcutta BFS HG de la Shimano. Pe aceasta am un tambur modificat, am un tambur aftermarket de la Avail, de-aia lansează, nu bine, extraordinar de bine lansează, m-am îndrăgostit de mulineta asta. Și pescuiesc o lansetă de la Fishing Art, se numește Noctis, uite iar am avut atac, se numește Noctis această lansetă. Este cea mai ușoară lansetă de puterea asta până în 11 grame pe care pot să o construiesc pentru acest tip de pescuit. Pescuit la Clean, Avat, Mureș, Crișuri, Olt, Prut și mai știu eu ce alte zone din țară. O voi folosi și pe Mureș. Sper că cu mai mare succes ca și anul trecut. Deci anul trecut am dat tot pe lângă ei. În general, lanseta aceasta o folosesc cu fir de fluorocarbon. Nu-mi place că am agățat wobblerul. Tocmai am pierdut wobblerul cu care am prins aproape toți peștii astăzi. Oricum eram pe finalul partidei, așa că mă retrag ușor la mașină. Am reușit să rup până la urmă, l-am agățat cred că într-o creangă, chiar în pragul în care dădeau peștii. A fost o partidă super reușită, de pe mal, din Vaderș. Am descoperit o nălucă nouă care este excelentă pentru pescuitul cleanului, în special în zone din astea cu apă mai adâncă. Cred că va fi o nălucă deosebită pentru pescuitul cleanului pe lacuri de munte, râuri și râuri mai mari sau râuri gen Crișuri, Mureș, Prut, Olt, unde sunt zone cu apă mai adâncă, cum vedeți și în spatele meu. Este Pilot X-ul de la Lucky John. Vi l-aș mai arăta, dar nu mai am ce să vă arăt. L-ați văzut destul în filmare. Mi-a adus o super partidă astăzi. Ce să vă mai zic? Nu uitați să dați un like, un subscribe. Promit să mai revin și cu alte materiale, poate și din alte țări, poate și de pe la noi. Sper că mai multe de pe la noi, deși, vedeți, situația de la noi este destul de precară și oricât mă străduiesc să o schimb, văd că există tot mai multe contraexemple, inclusiv printre trendsetterii de la noi din țară. Știu foarte mulți care rețin aproape tot ce prind. Sau mai eliberează din când în când câte un pește, dar rar. Fire întinse, aici Andrei Sava, sper că v-ați distrat foarte bine alături de mine. Eu cu siguranță m-am distrat astăzi teribil. Mă duc să sărbătoresc cu un mango și o întind spre casă. Fire întinse! Anticipation's got me all shook up.